ziua! Bună ziua! Ce faceți, dragilor? Bine! Cum sunteți astăzi? Pregătiți pentru ce avem de făcut? Ultima dată când ne-am întâlnit am discutat despre mobilizarea pacientului și astăzi, pentru a vă aprofunda cunoștințele, am dorit să facem o simulare. Aveți emoții? Nu, pentru că ați mai făcut simulări și știți că simularea este o activitate de învățare, în care greșelile sunt permise. Bun. Știți foarte bine că o să am nevoie de câțiva dintre voi. Unul dintre voi va trebui să fie asistentul, unul dintre voi pacientul, aparținătorul, iar ceilalți colegi se vor uita. Aveți nevoie de câteva momente să vă hotărâți? Nu? Aș vrea să fiu aparținător. Tu ai vrea să fii aparținătorul, ok. Tu vrei să fii pacient, da? Eu am să vă dau câte un scenariu la fiecare, veți citi. Și eu voi fi apoi asistenta. tu vei fi asistenta, bravo. Și apoi vom trece la filmarea propriu-zisă. Iar la final ne vom uita la ceea ce s-a filmat și vom discuta. Da? Bine, succes! Mulțumim! Bună ziua, poftiți! Bună ziua! Sunt Sila Ghenică, asistentă medicală și am venit astăzi ca să o mobilizez pe doamna Elena. Sigur, vă rog, uitați aici, aveți o masă și putem merge imediat în cameră la soție. Dumneavoastră sunt soțul, Da, da. sunteți cel care o îngrijiți, aveți grijă de ea. Da, ieri a fost externată, după cum am discutat la telefon, aceasta a avut un AVC și nu este paralizată pe partea stângă, nu se poate mobiliza și am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Am înțeles. Cum se simte doamna acum? Acum se simte bine. Dacă doriți, putem merge să o vedeți. Înainte de toate, pot să mă duc să spăl pe mâini? Sigur, vă rog, dați aici aveți. Bună ziua! Sunt Sila Ghenică, asistentă medicală și am venit ca să vă mobilizez. Cum vă simțiți acum? Mă simt mai bine, mulțumesc. Mă bucur că ați venit. Da. Ați mai fost mobilizată până acum? Da, la spital. De către doamna asistent. Dacă vă rog, puteți să-mi dați foaia de externare a doamnei? Sigur. Uitați aici, avem. Înțeles. Bine. Am să vă măsor tensiunea arterială. Da, vă rog. Într-o condiție gravă o să-mi revin, cât o să durezi. Mă puteți ajuta cu informații? Da, sigur că da. Asta este în funcție de dumneavoastră, cât doriți. Adică trebuie să aveți și dumneavoastră voința de a lucra împreună cu noi. Cu cât mai multă mișcare veți face, cu atât mai repede veți ridica. Sigur că da, eu sunt dispusă că nu am răbdare să stau la pat în fiecare zi. Am înțeles. Soția mea este o fire foarte activă. Înainte de această Am să vă rog nenorocire. să nu vorbiți acum. Doamna se știe și cu alte boli în afară de accidentul vascular cerebral pe care l-a avut. Nu, mai are câteodată hipertensiune arterială. Dar acum cât are tensiunea? Acum are un pic ridicată, are 150 cu 80. Da. Ești bine? Da. Ești agitată? A venit doamna asistentă? Puțin emoționată. Stați liniștită, nu aveți pentru ce să fiți emoționat. Pulsul este bun.
Deci, doamna va trebui să fie mobilizată de 3-5 ori pe zi. Din păcate, eu nu pot să ajung decât o dată pe zi la dumneavoastră. Așa că am să vă rog și pe dumneavoastră ca să fiți atent cum o voi mobiliza și să colaborăm împreună ca să puteți să o ridicați și voi și dumneavoastră pe parcursul zilei. Sunteți de acord să vă ridicați la marginea patului? Sigur că da. Dacă Bine. mă puteți ajuta un pic. Vă ajut. Mai întâi o să vă explic în ce constă procedura, da? Dar pentru început aș dori ca să mă strângeți cu amândouă mâini să văd. Foarte bine. Foarte bine. Am să vă rog să vă lăsați în jos, nu trebuie să vă ridicați. Nu faceți forță, doar să mă strângeți de mâini, da? Pentru început o vom mobiliza un pic la pat. Dacă observați că doamna este obosită sau simte durere sau are amețeală, am să vă rog ca să o lăsați în poziție de cubit dorsal și să nu o mobilizați. Ați mâncat ceva? Da, am luat un dejun azi dimineață, da. Foarte bine. Să știți că mobilizările se fac înainte de mese, adică dacă am mâncat să o lăsați să se odihnească, după 2 ore puteți să o ridicați. Pentru început vom începe cu mișcarea capului. Vă doare ceva? Vă supără ceva? Nu. Foarte bine. Dacă vedeți că este slăbită, este mai bine ca să o mobilizați la pat. Faceți câteva mișcări de flexie și extensie a mâinilor. Sigur, tot de 5 ori pe zi? Sau aș putea face mai des? Asta se poate face mai des, în funcție, am să vă rog doar ca să nu forțați partea afectată. Sigur. Pentru a reface condiția musculară a doamnei, văzând că a suferit accidentul vascular cerebral și a stat o lună de zile la pat, pentru a evita complicațiile care pot urma după o imobilizare prelungită, de exemplu, să nu facă escare, să nu facă pneumonii sau alte complicații. Am înțeles. Mulțumim. Veți face la fiecare membru în parte, dar să vă rog pe dumneavoastră ca să... Sigur. Deci, dacă vă simțiți sau simțiți un disconfort, am să vă rog ca să ne anunțați, da? Mă simt bine, mulțumesc. După care vom începe cu piciorul, mai întâi cu degetele de la picioare. Încercați să faceți singură? Foarte bine. Și acum cu partea stângă. Super. Noi am cumpărat și acest cadru. Credeți că ar putea fi de folos? Da, este util, deoarece văzând că doamna încă nu are o stabilitate bună, ne ajută atât pe noi cât și pe dânsa. Fie că va trebui să se ridice în pat, ea se poate ține. Am să vă rog să vă țineți aici. Bine, bine, bine. Introduceți o mână sub omoplat, având grijă să îi susțineți capul. La 3, am să vă rog să vă ridicați, da? 1, 2 și 3. Foarte bine. Ok. Acum o să vă ridicăm la marginea patului. Doriți să vă ridicați la marginea patului? Da. Foarte bine.
Deci, am să vă explic ce avem de făcut, da? La al meu 3 ne ridicăm, Da. da? Când doriți să o ridicați, veți trece piciorul bolnav peste piciorul sănătos, după care mâinile le puneți pe abdomen, introduceți o mână sub omoplat, îi susțineți capul și dintr-o singură mișcare, într-un unghi de 90 de grade prin rotire, o vom ridica. Aveți grijă să-i susțineți bine coloana vertebrală. Vă simțiți bine? Da. Simțiți că amețiți? Nu, foarte bine. Putem să lăsăm. Sprijiniți-vă de pat. O să stăm câteva minute. Sigur. Doriți să facem câțiva pași în cameră? Da. Aici avem un cadru. Foarte bine. Asta vă ajută foarte mult. Am să vă rog ca să-l țineți cât mai aproape de pat. Dumneavoastră să vă țineți bine. Da. În același timp, să o susțineți. Așa. Încet și încercăm să facem câțiva pași. Să vă rog să stați tot timpul pe partea afectată și să o susțineți, da? Simțiți ceva? Nu, totul e în regulă. Puțin disconfort, dar nu. Am înțeles. Atunci, haideți să ne întoarcem. Ne întoarcem. Am să vă... Așa. Încă nu vă puneți jos. Puțin mai în spate, mai în spate. Așa, foarte bine. Am să vă rog să vă puneți jos. Este un pic mai bine? Da. Vă mulțumim tare mult. Plăcere. Dacă aveți alte întrebări, Nu mai avem întrebări. Vă mulțumim tare mult. Mulțumim pentru ajutor. eu am să vin o dată pe zi, cum v-am spus. Și dacă aveți ceva, puteți să mă sunați la telefon sau mâine ne vedem. Am să vă rog ca să încercați să o ridicați măcar de 3 ori și să nu obțineți mai mult de 10-15 minute. Am înțeles. Vă mulțumim tare Deci mult. vă mai așteptăm. Cu plăcere. Ne vedem mâine. La revedere. Doamne ajută. La revedere. Bun. Acum o să ne uităm la filmuleț și apoi o să discutăm. Cum preferați? Să ne uităm la tot filmulețul odată și discutăm după sau ne uităm pe secțiuni și discutăm? Cum preferați? Ne uităm odată. Ne uităm odată, da? Ok. Ne-am uitat la filmuleț. Acum o să vreau să discutăm puțin despre cele ce s-au întâmplat. Da? Și o să vă întreb pe fiecare în parte. Da? Întâi pe tine, Enico. Cum te-ai simțit în ipostaza de asistent și îngrijind un pacient cu AVC? Având în vedere că am avut o pacientă super colaborantă, m-am simțit destul de bine, lăsând la o parte emoțiile, pentru că presupun când ajungi la un pacient acasă, niciodată nu știi ceea ce vei găsi la adresa respectivă, văzând că eu lucram ca și asistent medical la O firmă care acordă îngrijiri la domiciliu, medicale la Exact. domiciliu. Bun, pe ce te-ai bazat când ai spus că asistent că pacienta a fost foarte cooperantă? pentru că se vedea pe ea că este dornică, adică vrea să se ridice, iar după cum i-am explicat eu tehnica, ea a știut să lucreze împreună cu mine. Ce semne și simptome ai observat la
Ca și semne și simptome, am observat o hipertensiune arterială când mi-am măsurat tensiunea, după care când am început mobilizarea să facem primii pași în cameră, pacienta mi-a spus că are amețel. Pentru asta am și hotărât ca să o pun înapoi în palpa. Ai vreo îngrijorare legată de felul cum ai gestionat această situație? Dacă ar fi să repeți experiența, ai proceda la fel sau ai face ceva diferit? Bineînțeles, tot timpul avem de învățat și sigur că sunt foarte multe lucruri care ar trebui să... Concret, pentru că discutăm despre acest caz, ce ai face diferit dacă ar fi să repeți situația? Probabil să-mi stăpânesc emoțiile, adică să fiu mult mai sigură de mine în ceea ce fac și în ceea ce explic. De exemplu, văzând că eu trebuia să-mi învăț aparținătorul să ajute pacientul. Este mult mai ușor ca să efectuezi decât să explici și să vorbești părerea mea. Pentru mine. Adică consider că ai avut emoții atunci când trebuia să faci și să și explici în același timp. Exact. Și dacă ar fi să repeți în viața reală, ai fi puțin mai stăpână pe emoții. Exact. Victor, cum a fost pentru tine să joci rolul aparținătorului? Bine, a fost o experiență interesantă și aș putea spune că destul de simplu, având în vedere că pacientul nostru este normoton și normoponderal. Probabil ar fi cu adevărat dificil dacă ar fi fost un alt pacient de o înălțime mai mare și greutate mai mare. Dar totul a decurs foarte bine. Elisa, tu ai fost pacientă. Cum te-ai simțit M-am simțit în urma îngrijirilor acordate de către colega ta? Să fiu sinceră, mi-a plăcut modul în care medicul m-a ajutat și modul în care a aplicat toate îngrijirile. A fost atentă la toate detaliile, dar mi-ar fi plăcut ca eu să fi fost puțin mai activă și să fi pus mai mult întrebări. Înțeles. Deci dacă ar fi să repeți experiența, în ce sens ai fi puțin mai activă? Aș pune mai multe întrebări, nu știu. Ca să pui în dificultate asistentul sau de ce? De ce ca te să aflu gândești? eu mai multe detalii ca pacient. Am înțeles, ca să afli tu mai multe detalii ca pacient. Da. Colegii, cei care ați stat pe margine și v-ați uitat, nu ați fost direct implicate în acțiune, aș vrea să aflu și părerea voastră. Loredana. Mie mi-a plăcut foarte mult. Am reușit să învăț tehnica de cele prezentate de Enrico. Ai prezentat foarte frumos. Cei drept emoțiile s-au văzut, dar asta cu siguranță trece pe parcurs. Pacienta, da, putea să fie un pic mai dificilă, dar nu a ales asta. Iar aparținătorul s-a văzut că a învățat și el odată cu pacienta și din explicațiile asistentului medical. Felicitări! Marian, tu, dacă ar fi să fie în locul asistentului, ai fi făcut la fel sau ai fi procedat diferit? Consider că în mare parte aș fi făcut la fel. Mi-a plăcut că Elico întreba pacienta de fiecare dată, vă doare, cum vă simțiți, e ok așa, ea se asigura ca pacienta să fie într-o stare bună și să poată realiza acele mobilități, acele activități. Dar cred că ar trebui să fie ușor mai rezervat când îi răspunzi pacientului dacă se va recupera în totalitate. Pentru că nu poți să ai niciodată siguranța că acesta se va recupera. Nu știu, nu poți să-i dai speranță în totalitate că da, te vei face bine. Asta aici mă gândesc că ar trebui să fim un pic mai atenți. Tu așa ai fi procedat. Da. Eu, da, așa ar fi văzut, dar asta mi-a plăcut că avea răbdare. Încerca să ia fiecare pas, ca să înțeleagă atât pacientul cât și aparținătorul cum trebuie să efectueze după ei singuri. Nu se axa doar pe ce are ea de făcut, că ea să facă bine, voia să înțeleagă și ceilalți ce trebuie să facă.
în viața reală, te-ai întâlnit cu o situație de acest gen? În stagiu, da, am întâlnit o situație de acest gen, chiar la spitalul CFR, la ITR. Am înțeles. Deși îmi apreciez foarte mult colegii, având în vedere că au avut un timp foarte scurt de a pregăti scenariu, s-au descurcat foarte bine. Și la fel aș fi procedat și eu dacă aș fi fost pusă în situația lui Enico de a fi asistent. Andreea, și eu o întrebare pentru toți. Ce e cu tine din experiența asta? Crezi că a fost utilă? E bine să mai facem astfel de acțiuni și în viitor? Da, cred că astfel de experiențe ne ajută foarte mult să ne dezvoltăm profesional. Plus de asta, cred că ne rămâne tipărit în sine tehnica, ceea ce ne ajută, bineînțeles, acum la examenul final. Și chestia asta ne unește ca și echipă și îi felicit pe colegii mei pentru curaj. În primul rând că este ușor să stai, nu știu, din exterior, să te uiți, dar am trăit de aceleași emoții odată cu ei. Felicitări, bravo! Eu vă felicit pe toți. Ați avut emoții. Recunosc că și eu am avut emoții, deși nu e prima dată când facem acest gen de activități. Dar cred că a fost o acțiune reușită, din care toată lumea a avut de câștigat. Vă mulțumesc încă o dată și ne vedem la următoarea